adică sugerează că fiecare din noi poate fi posesiunea personală și comoara deosebită a lui Dumnezeu, ceea ce mi se pare mai mult decât minunat. Și referitor la acest lucru, Exod 19:5 spune că acum, dacă veți asculta glasul meu și dacă veți păzi legământul meu, veți fi ai mei dintre toate popoarele, căci tot pământul este al meu. Amin. Amin. Dumnezeu este gelos, sfânt, iubitor, drept, adevărat și just. Amin. Eu am făcut o concluzie după ce ne-a început Domnul. Dumnezeu vrea să se împărtășie cu mai mulți frați. Bine, avem și întâlnirea noastră cu Dumnezeu, dar să știm să ne întâlnim cu frații care El se poate fi în mijlocul nostru. Amin. Împărăția este rezultatul mântuirii lui Dumnezeu. Voi Sfântul Păsăria aleasă, un neam sfânt, un popor, pe care Dumnezeu și l-a câștigat la sfârșirea Lui, ca să investiți puterile minunate ale Celui ce va chema din întuneric la lumina sa minunată. Amin. Așa cum spunea Lea, îmi place ideea că trebuie să fim în părtășie și unii cu alții și cu Dumnezeu. Cred că fiecare dintre noi am auzit despre Dumnezeu și cine este Iisus știm, nu? Adică de la cel mai mic nu știu cine este cel mai mic. Până la cel mai mare nu mai contează cine este cel mai mare. Ideea este că toți avem o relație, presupun, adică știm că relația asta pe verticală, eu și Dumnezeu, trebuie să existe în fiecare zi, în fiecare moment de viața noastră. Și este important ca să avem o relație și pe orizontală, adică eu cu Lea, eu cu Olimpia, eu cu Alina și eu cu fiecare dintre voi. Adică este o relație, este o legătură ceva de genul eu, Dumnezeu, eu și cei din jur. Adică este efectiv ceea ce Dumnezeu, Iisus Hristos, prin jertfa Lui, vrea să ne arate. Adică prin tot ceea ce facem, prin vorbire, prin purtare, prin simplu fapt că sau o persoană, contează foarte mult. Și noi, ca și copii al lui Dumnezeu, trebuie să arătăm celor din jur că știm ce vrea El de la noi. Noi suntem ai împărăției Lui, noi suntem împărăția Lui. Și în momentul în care ești împărăția Lui Dumnezeu, nu vorbești oricum, nu te porți oricum, nu faci ce vrei, ci faci prin Domnul Iisus. Și este foarte important ca noi, copii ai Lui, să arătăm prin tot ceea ce facem că iubim pe El și ne iubim pe noi. Deci trebuie să vorbim frumos între noi. Scrie în Biblie că trebuie să vorbim între noi psalmi, nu? Da. Bine, acum nu te obligă nimeni să vezi psalmi, nu? Că mi-a fost frumos. Deci este foarte important să ne înțelegem bine între noi, să fim împărtășiri și noi între noi, ca Dumnezeu să poată să-și arate slava peste noi toți. Amin. Trebuie să am citat și trebuie să vorbim legile lui Dumnezeu. Și mai vreau să mai citesc la cele 10 porunci. Eu sunt Domnul Dumnezeu tău, să nu ai alți Dumnezei în afară de mine, să nu-ți faci chipciocii, să nu te închini înaintea altora și să nu le slujești, să nu iei deșert în numele Domnului Dumnezeului tău. Adu-ți aminte de ziua de odihnă ca să o sfințești. Cinstește pe tatăl și pe mama ta pentru ca să-ți se lungească zilele în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Să nu ucizi, să nu preacurvești, să nu furi, să nu mărturisești împotriva aproapelui tău, să nu mărturisești strâmb împotriva aproapelui tău, să nu poftești casa aproapelui tău, să nu poftești nevasta aproapelui tău, nici robului, nici babului, nici boului, nici măgarului, nici un alt lucru pe care este al aproapelui tău. Amin. Amin. Noi putem ține legea, iubindu-L pe Dumnezeu, iubind cuvântul lui Dumnezeu și devenind una cu Dumnezeu. Amin. Mi-a trecut că trebuie să iubim pe Dumnezeu și să fim una cu frații. Și în modul acesta Dumnezeu poate să-și obțină clădirea Lui. Amin.